În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Pastorala Sfântului Sinod al Bisericii Ortodoxe la Duminica Ortodoxiei din anul Domnului 2023. Preacuviosului Cin Monahal, preacucernicului Cler și preaiubiților credincioși din cuprinsul Patriarhiei Române. Har, bucurie și pace de la Dumnezeu Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, iar de la noi părintești binecuvântări. Preacuvioși și preacucernici părinți, iubiți credincioși și credincioase, după prima săptămână de post în care am participat la slujba canonului de pocăință al Sfântului Andrei Criteanul, trăim în această duminică, Duminica Ortodoxiei, momente de bucurie duhovnicească, întrucât la Sfânta Liturghie ne împărtășim cu trupul și sângele Domnului nostru Iisus Hristos. Încă din perioada apostolică, Biserica a trebuit secole la rând să facă față ereziilor și schismelor, adică abaterilor de la adevăr și de la credință. Eretici și toți cei căzuți în diverse rătăciri au făcut dezbinare între creștini, unii din neștiință, iar alții din motive personale. Pentru a opri rătăcirile, Biserica a organizat sinoade locale, iar când s-a constatat o amploare a ereziilor, au fost organizate sinoadele ecumenice, la care au participat ierarhi din întreaga biserică. Astfel, începând cu primul sinod ecumenic de la Nicea din anul 325 și până la al șaptelea sinod ecumenic de la Constantinopol din anii 680-681, Biserica a formulat și a statornicit adevăruri esențiale ale învățăturii de credință, precum dumnezeirea Fiului lui Dumnezeu și a Sfântului Duh, unirea firii Dumnezeu și a firii omenești prin întruparea Fiului Dumnezeu, existența a două voințe corespunzătoare celor două firi, omenească și dumnezeiască, în persoana Mântuitorului Iisus Hristos. Toate acestea nu au fost însă simple teorii sau formulări filozofice. Sfinții părinți, insuflați de Dumnezeu, au înțeles că orice învățătură de credință are legătură directă cu mântuirea sau dobândirea vieții veșnice. Dacă Hristos nu este Dumnezeu, El nu mă poate îndumnezei pe mine, spunea Sfântul Atanasie cel Mare. Drept măritor creștin, în secolul al VIII-lea a apărut o nouă rătăcire, conform căreia cinstirea icoanelor și a sfintelor moaște ar fi o idolatrie. În fața acesteia, reprezentanții de seama ai bisericii au arătat că icoanele nu li se aduce un cult de adorare, ci prin cinstirea lor sunt venerate persoanele sfinte, pictate, înfățișate pe ele. Nu se cinstește materia din care sunt confecționate icoanele, ci sfinții pe care îi prezintă icoanele. Împărați precum Leon al III-lea Isaurul și fiul său Constantin al V-lea Copronimul au dus o luptă aprigă împotriva icoanelor. Aceștia au dispus înlăturarea icoanelor din biserici și din casele credincioșilor. Lucrări de mare valoare istorică și artistică au fost adunate și date pradă focului. În această perioadă, mulți ierarhi, călugări, preoți și credincioși care mărturiseau dreapta cinstire a sfintelor icoane au fost mutilați, exilați și chiar uciși. Numeroase mănăstiri au fost incendiate, dărâmate sau transformate în cazări. Pictura și mozaicurile au fost distruse sau acoperite cu tencuială. În timpul lui Leon al IV-lea Hazarul, mulți demnitari care cinsteau icoanele au fost destituiți, maltratați sau trimiși la mănăstiri și călugăriți forțat. De asemenea, și împărăteasa Irina
a fost exilată, fiindcă cinstea icoanele și era de partea celor care apărau cultul icoanelor. În anul 780, după moartea lui Leon al IV-lea, împărăteasa Irina a devenit regentă a fiului său minor, Constantin al VI-lea. Prin grija ei a fost organizat sub președinția patriarhului Tarasie al Constantinopolului cel de al 7-lea sinod ecumenic în Sfânta Biserică Sfânta Sofia din localitatea Nicea. În anul 787 a fost stabilit cultul cinstirii icoanelor. Au participat 343 de episcopi, la care s-au adăugat reprezentanți de seamă din rândul călugărilor și al preoților. La acest sinod a fost formulată următoarea învățătură de credință: păzim neschimbate toate tradițiile bisericești, scrise sau nescrise, încredințate nouă, în care se află și întipărirea iconică prin zugrăvire, care este în acord cu istoria propovăduirii evanghelice, spre încredințarea faptului că în omenirea lui Dumnezeu cuvântul a fost adevărată și nu închipuită, aducându-ne și nouă în folos asemănător. Astfel sunt lucrurile, mergând pe calea împărătească și urmând învățăturii de Dumnezeu insuflate a sfinților noștri părinți, precum și tradiției bisericii sobornicești, deoarece recunoaștem că aceasta este a Sfântului Duh care se lășluiește în ea, hotărând cu toată exactitatea și grija ca asemenea modului cinstirii și de viață făcătoarei cruci, tot așa să fie înălțate, cinstite și sfintele icoane, fie din culori sau din mozaic, sau din orice alt material potrivit în sfintele lui Dumnezeu biserici, pe sfintele vase și pe sfintele veșminte, pe ziduri și pe lemn, în case și lângă drumuri, și anume, icoana Domnului și Dumnezeului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos și a preacuratei sfinte noastre născătoare de Dumnezeu, a cinstiților îngeri și a tuturor sfinților și cuvioșilor bărbați. Căci cu cât mai des vor fi văzuți aceștia prin reprezentare iconică, cu atât mai mult cei ce privesc la acestea vor fi ridicați să-și amintească și să dorească prototipurile și să le dea sărutare și cinstirea cuvenită. Nu însă adevărata adunare, căci după credința noastră se cuvine numai dumnezeieștii firi, ci ca acea adusă chipului cinstit și de viață făcătoarei cruci, sfintelor Evangheliei și celelalte obiecte din cultul bisericii, pentru cinstirea lor se vor aduce tămâieri și vor aduce aprinderi de lumânări după binecunoscutul obicei al celor de demult. Căci cinstirea acordată icoanei trece la prototip, iar cel care se închină icoanei se închină ipostasului zugrăvit în ea. La scurt timp după această biruință, liniștea bisericii a fost tulburată din nou. Împăratul Leon al V-lea armeanu, deși a depus jurământ în fața patriarhului că va respecta hotărârile sinodului al 7-lea ecumenii, s-a dovedit a fi un iconomah, adică un nou prigonitor al icoanelor. Icoanele și sfintele cruci au fost adunate și arse, iar sfintele moaște distruse. Patriarhul Nichifor al Constantinopolului, autorul a două tratate împotriva iconoclaștilor, împreună cu episcopii, starici și monahii, apărători ai icoanelor, între care și Sfântul Teodor Studitul, au fost înlăturați, unii dintre ei fiind maltratați și uciși. Sfântul Teodor Studitul, starețul mănăstirii Studion din Constantinopol, precizează foarte clar că cinstirea icoanei lui Hristos se îndreaptă către persoana lui Hristos. Icoana lui Hristos nu este altceva decât Hristos, evident, afară de diferența de substanță, cum s-a arătat deja de mai multe ori.
De aceea și închinarea ei este o închinare la Hristos, întrucât nu ea este închinat ceva material din icoană, ci numai Hristos, cel asemenea în ea. Iar cele ce au o singură asemănare au și o singură închinare. Iubiți fii și fiice duhovnicești, în anul 843, când împărăteasa Teodora a convocat un sinod la Constantinopol, au fost confirmate hotărârile celor 7 sinoade ecumenice și cultul icoanelor, iar Patriarhul Metodie al Constantinopolului a mărturisit biruința bisericii asupra tuturor ereziilor din primele 8 veacuri. El a alcătuit un sinodicon în care a prezentat învățătura ortodoxă, condamnând toate ereziile și a dispus restabilirea cultului icoanelor în Sfintele Biserici. În ziua de 11 martie 843, la Sfânta Liturghie Arhierească, săvârșită în Catedrala Sfânta Sofia din Constantinopol, Patriarhul Metodie a făcut cunoscut public faptul că prima duminică din postul mare va fi numită Duminica Ortodoxiei, adică a dreptei credințe. La Duminica Ortodoxiei se serbează an de an biruința bisericii împotriva tuturor ereziilor, fiind pomeniți cei care au rămas fideli bisericii în momente de grea încercare. În Sfânta Scriptură există numeroase dovezi care reliefează îndatorirea fiecăruia dintre noi de a cinsti Sfintele Icoane. Deja în capitolul 1 din Cartea Facerii spune că Dumnezeu a creat pe om după chipul și asemănarea sa. Prin urmare, omul a fost creat după chipul, după icoana lui Dumnezeu. Așa a iubit Dumnezeu lumea, încât pe Fiul Său, cel unul născut, l-a dat ca lumea viață să aibă și încă din belșug. Prin urmare, Fiul lui Dumnezeu s-a întrupat și s-a făcut om, deoarece El este icoana Tatălui. De aceea, însuși Iisus Hristos a spus: cel ce m-a văzut pe mine, a văzut pe Tatăl. Sfântul Ioan Damaschin se referă la reprezentarea lui Dumnezeu în icoană zicând: zugrăvesc pe Dumnezeu nevăzut, nu ca nevăzut, ci ca unul care s-a făcut văzut pentru noi prin participare la trup și sânge. Nu zugrăvesc dumnezeirea nevăzută, ci zugrăvesc trupul văzut al lui Dumnezeu. Sfintele icoane pictate în bisericile noastre au reprezentat Biblia neștiutorului de carte, fiindcă ele au un rol important în sporirea evlaviei creștine. Icoana este un mijloc de a înțelege mai bine lucrarea de mântuire aduse de Mântuitorul Iisus Hristos. Nu greșim atunci când facem icoana Dumnezeului care s-a întrupat, care s-a arătat pe pământ în trup și a locuit printre oameni, care a luat din pricina bunătății Lui nespuse firea materială, forma și culoarea trupului. Creștinii evlavioși au cinstit icoanele care reprezintă praznice împărătești pe Maica Domnului și icoanele ce înfățișează chipurile sfinților. Prezent la Sfânta Liturghie, la slujbe și ierurgiile ce se oficiază în bisericile noastre, credincioșii sporesc în evlavie datorită prezenței duhovnicești a sfinților pictați în icoane. Catapeteasma, ca suport cu icoane deosebite, care simbolizează împărăția cerurilor, îl ajută pe credincios să intre în comuniune cu Dumnezeu și cu sfinții Lui. Cugetul fiecăruia se luminează văzând lumina prezenței lui Hristos, iar inima se bucură. Bucuria credinciosului ortodox continuă acasă, unde în fața icoanelor de pe peretele dinspre răsărit, acesta săvârșește rugăciunea particulară. Iubiți frați și surori în Domnul, icoana poate fi un frumos și ales dar oferit apropiaților noștri, rude, prieteni, colegi sau cunoscuți, cu prilejuri diferitor momente
ale vieților, dintre care amintim ziua de naștere sau ziua onomastică, dăruind sfintele icoane, Biblii, psaltiri sau cărți de rugăciune, săvârșim fapte bine plăcute lui Dumnezeu. De asemenea, o faptă bună de mare preț este milostenia față de cei aflați nevoi, suferinți sau bolnavi, care nu mai au pe nimeni. Prin sprijinirea bisericilor de enorie sau a mănăstirilor, asemenea ctitorilor domnitori credincioși sau boieri din trecutul bisericii noastre strămoșești, săvârșim fapte ce se înscriu în cartea vieții. Aceste fapte bine reprezintă zestea spirituală sau lumina sufletului nostru în viața veșnică. În acest sens, Mântuitorul Iisus Hristos a poruncit: fiți milostivi, precum și Tatăl vostru milostiv este. În cartea Faptelor Apostolilor citim că rugăciunile și faptele de milostenie ale lui Corneliu s-au suit spre pomenire înaintea lui Dumnezeu. Sfântul Vasile cel Mare, făcând referire la aceste acte de milostenie, afirmă că acestea rămân socotite înaintea tronului Preasfintei Treimi. Cel ce dă din puținul lui celui sărac se îmbogățește duhovnicește. Ai dat celui flămând, dar ce ai dat rămâne tot al tău și ci se întoarce cu adaos. De aceea Biserica Ortodoxă a rânduit cu 7 decenii în urmă ca la Duminica Ortodoxiei să se realizeze în toate bisericile din Patriarhia Română o colectă numită Fondul Central Misionar. Sumele colectate au fost și sunt folosite pentru derularea de proiecte și programe de asistență socială și filantropică. Este încă nevoie de sprijinirea locașilor de cult și așezămintelor sociale ce aparțin bisericii. Prin acest fond vor fi sprijinite și unele comunități românești aflate în afara granițelor țării, în special cele care nu au un locaș de cult. Să ne străduim fiecare dintre noi a contribui după putință la această colectă, ținând seama de cuvintele Sfântului Ioan Gură de Aur: orice ar cere de la Dumnezeu cei ce fac milostenie, îndată primesc darul cererii. Atât cinste și îndrăzneală are milostenia înaintea lui Dumnezeu, că nu numai păcatele celui milostiv le spală, ci încă și moartea o alungă. Și se adeverește că milostenia le stăpânește pe toate și biruiește moartea. Să folosim timpul postului Sfintelor Paști pentru a spori în rugăciune și fapte bune, nădăjduim că ne vom bucura duhovnicește de mare praznic al învierii Domnului nostru Iisus Hristos. Vă îmbrățișăm cu părintească dragoste și ne rugăm ca harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi, cu toți. Președintele Sfântului Sinod al Bisericii Ortodoxe Române, Daniel, Arhiepiscopul Bucureștilor, Mitropolitul Muntenei și al Dobrogei, locțiitorul tronului Cezarei Capadociei și Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, împreună cu toți membrii Sfântului Sinod. Amin.